Astăzi am să vă propun un obiectiv turistic unic în România. Cea mai frumoasă grădină aristocrată din țara noastră se află în satul Ban Potoc din județul Hunedoara și se numește I Giardini di Zoe. Traseul nostru pornește din orașul Deva, unde am vizitat cetatea Deva, dar din motive tehnice acest video îl voi prezenta mai târziu. Plecând de la cetate, am trecut prin localitățile Șoimuș, Bălata, Hărău, Chimindia, pe un traseu de 18,5 km ce pot fi străbătuți în 29 de minute. Dacă vremea vă va permite, vă puteți opri la vaporaș Șoimuș, unde puteți face o plimbare pe Mureș cu vaporașul. Tot aici, pe malul Mureșului, puteți servi niște vișli la terasa la vaporaș, dar noi am renunțat să o facem din cauza vremii. Am studiat prognoza meteo și am plecat mai departe în speranța că vremea ne va permite să vizităm I Giardini di Zoe. Și spre norocul nostru acest lucru s-a întâmplat și așa vă putem prezenta și vouă acest obiectiv turistic. I Giardini di Zoe este proiectul de suflet al proprietarului, domnul Giovanni Salvatelli, un italian din zona Ancona, regiunea Marche.
Giardini de Zoe, cunoscută și sub numele de grădina de la Ban Potoc, este dovada că acolo unde există pasiune, nu poate să iasă decât ceva maestos. Amenajarea acestor grădini de basm a început în anul 2003. Domnul Salvatelli susține că acest loc l-a atras de la prima vizită, deoarece are un spirit pozitiv. S-a simțit foarte bine la noi, motiv pentru care a vrut să dăruiască la rândul lui ceva României în semn de mulțumire. Grădina poartă numele nepoatei sale, Zoe, însă Zoe ar putea reprezenta prototipul femeii ideale, deoarece în grădină găsești echilibru. Activitățile sportive și animalele de companie sunt interzise în interiorul grădinii. Orarul de vizitare este de luni până duminică, de la ora 9 la ora 20. Ultima intrare este la ora 19. Prețul unui bilet este de 20 de lei, iar pentru grupuri de 20 de persoane, de elevi și pensionari, prețul este de 15 lei. Proiectul a fost conceput după planurile lui, pe care le-a dezvoltat fără niciun ajutor specializat. Partea aproape gata se întinde pe 3,5 hectare și este într-o continuă dezvoltare. Proprietarul a început să amenajeze o parte de teren pentru nepotul său Achille, concretizată într-un labirint din Carpinus betulus și o grădină de ierburi și flori.
Diferența dintre o grădină botanică și această locație o face pasiunea, care se vede în fiecare detaliu. Nimic nu este întâmplător, totul este așezat la dungă. Fiecare floare își are locul ei, exact în acest tablou care ne afișează un mic colț de rai. Vă recomand cu mult drag să vizitați această grădină care inspiră eleganță și cele mai frumoase explozii de culori. Monumentele din I Giardini di Zoie sunt din perioada Renașterii și sunt foarte valoroase, toate fiind aduse din Italia. Unele sunt cumpărate chiar din anticariate și recondiționate, altele sunt din rocă vulcanică, granit, travertin, marmură sau fontă. Aici mai găsești sute de arburi și arbuști ornamentali așezați cu mare grijă, fiecare la locul lui. Mare parte din arbori și arbuști provin din pepinierile din România, principalul furnizor fiind pepiniera Parcului Dendrologic Simeria. Arbuștii colorați provin din pepiniere din Ungaria, iar trandafirii sunt exclusiv din Italia. Fântânile artiziene, băncile și cupolele din gard viu, împreună cu aleile din piatră, labirinturile și grădina terasată, fac din acest loc o destinație de bază. Aici te poți pierde ore în șir admirând speciile de plante cultivate.
iar eleganța locului și perfecțiunea cu care a fost realizat tot decorul te lasă fără răsuflare. Este ceva greu de descris în cuvinte, doar pasionații de grădinărit pot înțelege munca din spatele acestei opere de artă și o pot aprecia la adevărata ei valoare. Pentru îngrijirea unei asemenea grădini este nevoie de muncă necontenită, dăruire și pasiune. Iar cei care au grijă ca acest loc să arate perfect nu contenesc nicio clipă cu munca. Munca aici nu se termină niciodată. Stai a pleca de dimineața până seara și tot timpul plivești, tai, cureți, aduni și uzi. Un colț de rai, o oază de liniște, o destinație ca în paradis, unde frumusețea a fost creată de mâna omului. Culorile florilor se împletesc în cel mai încântător fel posibil cu verdele crud al gazonului perfect îngrijit. I Giardini di Zoe este locul perfect și pentru fotografii elegante de nuntă. La tot pasul, fotografii pot identifica sute de unghiuri perfecte pentru mirii din cadru. Aici poți avea parte de o plimbare în tihnă și te poți odihni la umbră pentru a da ocazia ochilor să-ți încânte pe deplin sufletul.
Grădina inspiră eleganță și este de un bun gust desăvârșit. Vara, i giardini di Zoe se transformă într-o oază de liniște și răcoare, iar toamna te îmbată cu pastelurile ei. Ia întoarce-te, Ioane. Casa proprietarului, Villa Vinci, este așezată în spatele grădinii, cu vedere către întreaga minunăție, dovadă a muncii și pasiunii pentru frumos. Aceasta este simplă și elegantă, încadrându-se perfect în decor. Proiectul omului de afaceri italian nu se oprește aici. Potrivit administratorului grădinii, partea principală care se vizitează urmează să fie completată. La poalele dealului ne dorim să facem un mini-amfiteatru pentru spectacole. Iar în partea din stânga, la intrare, unde am avut pepiniera, vrem să realizăm un labirint. Sperăm să reușim să facem acest labirint din Taxus baccata, o specie care trăiește 2000 de ani. Actualmente, grădina se întinde pe o suprafață de 3,5 hectare, urmând să fie amenajate până la 7 hectare. Din luna mai, la grădinile I Giardini di Zoe s-a deschis și o zonă de unde vizitatorii pot să savureze în tihnă o cafea, băutură curitoare sau înghețată.
Fără să-ți dai seama, începi să pierzi noțiunea de spațiu și timp și lași pașii să te poarte pe aleile acestei grădini în care perfecțiunea este la ea acasă. Minunatele lalele atrag și ele ca un magnet privirile vizitatorilor. Iar zambirele, pe lângă culorile perfecte cu care au fost pictate de creator, au mai primit un dar desăvârșit: parfumul. Spectacolul coloristic te amețește și oricât de supărat și apăsat de griji și greutăți ai fi, aici te vindeci. Natura are acest minunat dar de a tămădui prin farmecul său covârșitor. Iar atunci când mai intervin și mâinile dibace ale unor oameni pasionați și dedicați, orice locșor se transformă într-un colț de rai. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor.
Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. La revedere!